Bine ați venit, dragilor, din Zodia Taur, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată, sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru ultima perioadă a lunii aprilie și, desigur, începutul lunii mai. De ce? Pentru că azi voi face lectura pentru perioada 27 aprilie până pe 3 mai. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Taur, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin comentarii, prin gesturile voastre de apreciere și prin gândurile voastre bune. Așa că mii de mulțumiri tuturor și, desigur, le urez bun venit celor care sunteți pentru prima oară aici pe canal. Dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat, eu vă invit cu mare drag să vă și abonați. În felul acesta nu veți pierde niciuna din lecturile mele. Și, desigur, nu uitați de like, este un punct important pentru fiecare creator de conținut, deci și pentru mine, așa că vă mulțumesc anticipat tuturor. Haideți să vedem ce este important de știut pentru această ultimă perioadă din aprilie și început de mai. Și avem pe partea profesională. Pe partea profesională, posibil să aveți parte și de niște mici lecții, dar în mare parte aș spune că posibil să aveți parte de niște schimbări rapide sau de o decizie profesională destul de riscantă. Poate că vă schimbați de domeniu. Poate că inițiați un nou proiect mai mare. Cumva apare așa o ieșire din zona voastră de confort. Ceva se schimbă în cariera voastră profesională și chiar dacă vă vine greu a crede, poate să are aduce un potențial de creștere foarte mare, un avans foarte rapid. Mai ales dacă veți ști să luați decizia cea mai bună. Cum puteți face acest lucru? Cum puteți ști dacă decizia voastră e una bună sau rea? Păi, automat, o decizie luată impulsiv, o decizie negândită, o decizie neanalizată e o decizie impulsivă, care vă poate arunca într-un risc pe care ați fi putut să-l evitați. Așa că gândiți, analizați pe partea asta muncii, pentru că se pare că, într-adevăr, este o schimbare importantă care vine în viața voastră profesională, dar pe care, dacă știți să o gestionați, chiar puteți avea beneficii. Pe partea finanțelor avem ceva cu două tăișuri, ca să spun așa, ceva se întrerupe. Dar și aici, trebuie să vă spun, este oricum energia pe care eu o văd aici, este o energie destul de tumultoasă, dar destul de transformatoare. Și ceea ce poate vouă vi se pare negativ în această săptămână, paradoxal, așa per general, vă poate împinge către lucruri de durată și bune pentru voi. E un soi de a spune, un fel de a spune în care Universul încearcă să spună trebuie să schimbi, trebuie să transformi, trebuie să îmbrățișezi schimbarea pentru a putea evolua. Pe partea banilor, trebuie să vă spun că vine o corecție financiară, că se taie ceva, vreun cost, că vine o decizie radicală vis-a-vis de o situație financiară, că se face o renegociere destul de dură într-o problemă legată de bani, că e posibil să apară și pierderi, dar apar ajustări necesare. Se taie de la rădăcină ceva o situație financiară care durează de prea multă vreme și care
din păcate nu v-a dus poate în direcția care trebuia. Adică sunt niște lucruri care se vor termina legate de bani, în sensul că ce cheltuieli necesare sau situații complicate pentru a le putea rezolva, trebuie luate niște decizii foarte tăioase, ca să spunem așa. Doar sub această formă se poate corecta o anumită situație financiară și, desigur, decizii foarte radicale, dar necesare. Da? Pe partea relației sentimentale, pentru cei care vă aflați într-un cuplu, avem vulcanul. Să știți că apare foarte multă pasiune intensă în cuplul vostru. Cum am mai spus, e o energie foarte vulcanică, da? Foarte energică, foarte de foc, așa. Aș spune că posibil să aveți parte, pe lângă această pasiune intensă, să aveți parte și de tensiuni intense. Nu știu, să aveți așa niște conflicte spontane în care tu să spui: eu decid, eu spun ce facem acum. O energie de genul ăsta e ca și cum mai zice: te iubesc de nu mai pot, dar trebuie să faci ca mine. Posibil să fiți puși în situația în care să explodați așa din temeri ce. Acum te urăsc, dar în 5 minute te iubesc de nu mai pot. O energie de genul acesta. E ca și cum mai zice: voi sunteți o energie de pământ. Aici avem energia zodiei Berbec, o energie de foc. E ca și cum ai zice: am o energie atât de puternică în interior încât nici măcar nu știu exact cum să o manevrez. Și aveți așa schimbări de atitudine foarte bruște. Cei care sunteți singurei, aici avem confesiune, aici avem o mărturisire. Dragilor, voi se pare că în această săptămână o să vă exprimați mult mai clar intențiile vis-a-vis de o persoană. Îi veți face o mărturisire, îi veți probabil că vă veți spune care sunt intențiile voastre, care sunt sentimentele voastre. Și de ce? Pentru că voi căutați o relație serioasă, fără jocuri. Iar alegerea pe care voi vreți să o faceți trebuie cumva să fie bazată pe valori reale. Și atunci e posibil să aveți și o comunicare interesantă. Nu știu, vă spun zodiile, avem aici Săgetător, Balanță, Scorpion, Berbec și Capricorn. Interesantă energia voastră, dragilor. O energie care, indiferent de ce plan al vieții vorbim, o să vă dea un pic așa peste cap, dar nu este ceva de netrecut. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul, ce vine pentru dragii mei din Taur în săptămâna 27-3 mai. Un mic blocaj. Haideți să vedem. Să știți că în mare parte săptămâna aceasta uzura la voi, să zicem, va fi mai mentală decât fizică și lucrul ăsta se vede și în cărțile de tarot. De ce? Pe partea muncii avem prăpastia, dar avem și nouăle de spade, da? Care îmi vorbește de o stare de stres, de anxietate legată de muncă, de faptul că ceva te îngrijorează, poate excesiv,
că, nu știu, ai un anumit proiect în care te temi să nu greșești sau să nu dai greș, dar simți așa o mare presiune asupra ta. De ce? Pentru că, așa cum bine am văzut, putem vorbi de situații în care ceva se schimbă rapid. La locul de muncă, legat de locul de muncă, legat de cariera voastră profesională și în care voi efectiv trebuie să luați o decizie care implică anumite riscuri sau chiar să schimbați de domeniu sau să vă inițiați pe un nou job, pe un nou proiect care vă cam scoate un pic din zona asta de confort cu care voi deja v-ați obișnuit. Dar să știți că odată ce analizați bine situația, odată ce luați în calcul toate informațiile, odată depășit această prăpastie, lucrurile chiar se pot deschide pentru voi într-o manieră destul de bună. Da? E ceva cu care într-adevăr o să vă cam dea bătăi de cap în această săptămână. Pe partea bănuților, la fel, avem un 5 de spade. Aici, dragii mei, de ce se taie? Pentru că am văzut foarte bine cu spada. Avem spade, da? Spada pe partea asta a banilor îmi vorbește de o corecție financiară. Dar de ce? Provenită de la un 5 de spade, provenită de la o posibilă pierdere sau o situație tensionată în zona asta financiară. Poate treceți prin anumite dispute cu parteneri de afaceri sau treceți printr-o pierdere temporară de bănuți sau prin niște dificultăți cauzate de o competiție, de o concurență sau în mare parte eu aș zice că nu e neapărat doar despre anumite pierderi, ci despre faptul că trebuie să realizezi, vorba și de lecții, trebuie să realizezi unde trebuie pentru ce trebuie să lupți sau care sunt momentele în care chiar trebuie să lupți sau unde trebuie să nu te angajezi într-o luptă cu alții în ceea ce privește banii. Acest 5 de spade îmi arată faptul că această lecție, această maturizare, pentru a o putea obține, de multe ori e nevoie să pierdem, să ne confruntăm cu situația clară că ceva nu este bine, ceva nu este corect și că este necesară această corecție financiară. Nu știu, poate că tai pur și simplu un anumit cost, niște bani pe care îi dădeai într-un anumit loc. Sau, și aici o situație în care tu te-ai implicat, ai intrat într-un conflict cu alte persoane și, din păcate, pentru care va trebui poate să și plătești. Dar pentru voi, cum am mai spus, este o lecție. Alegeți-vă cu grijă bătăliile și alegeți-vă cu cine să discutați situații financiare legate de bani. Pentru că, într-adevăr, aici se va clarifica, este o clarificare dură, dar așa cum am mai spus, pe lângă această clarificare, pe lângă această pierdere, din păcate, poate de o sumă de bănuți, odată cu ea vine și o lecție importantă. În ceea ce privește persoanele din jurul vostru, cu cine faceți voi afaceri și, în general, oamenii care, într-un fel sau altul, sunt implicați în partea asta a finanțelor, a banilor. Pentru că odată cu această acțiune vă veți da seama de fapt cine este real și cine este te înjunghi așa pe la spate. Așa este viața. De multe ori ne facem că nu vrem să vedem de fapt. Poate simțim că ceva nu este în regulă, dar continuăm pe ideea lasă că poate, lasă că dacă se schimbă, dacă, din păcate,
viața, universul, Dumnezeu, cine vreți voi, trebuie să ne mai dea așa câte o pălmuță să ne trezească și să spună, uite, vezi, nu e bine. Și pentru fiecare lucru greșit, nu plătim un preț. Așa că această săptămână pentru voi, dragilor, este într-adevăr o săptămână care va aduce pe plan cel puțin financiar decizii radicale, se renegociază destul de dur poate o situație financiară și chiar dacă veți pierde sau chiar dacă, nu știu, va fi așa un rezultat de mijloc, totuși pentru voi este ceva necesar, este o ajustare necesară și o adevărată lecție. Cei care sunteți într-o relație, pe partea sentimentală avem un 10 de bâte. Să știți că energia asta voastră schimbătoare va fi destul de greu de dus. Nu știu dacă de voi sau dacă de partenerul vostru. Pentru că nu este ușor. Tind să cred că față de voi. De ce? Pentru că este o energie de foc, este o energie care nu vă șade bine, voi fiind un semn fix, cum să spun eu, pentru voi schimbările astea bruște vă cam debusolează, vă cam dă peste cap și tind să cred că acest 10 de bâtă de fapt ne vorbește despre voi. Nu o să fie o săptămână ușoară din punctul ăsta de vedere pe partea relației. De ce? Pentru că vă dați seama că, adică vă păstrați responsabilitatea în relația voastră față de partenerul vostru, dar în același timp simțiți așa o presiune, mai ales când e vorba de lucruri complexe care le discutați în interiorul cuplului vostru sau mai ales dacă trebuie să gestionați o problemă de familie. Cumva ai tendința, lasă că le rezolv eu pe toate, lasă că mențin eu situația sub control. De ce? Pentru că vă simțiți plini de energie, dar este o energie pe care din păcate mulți dintre voi poate nu reușiți să o și canalizați într-un mod cât mai echilibrat și atunci sunteți așa, când sus, când jos, da? Foarte schimbători. Dar per general așa e, cum să spun eu, rău e cu rău, dar mai rău e fără rău, ca să zic așa. Cei care sunteți singurei, voi dragii mei, aveți un paș de spade. Un paș de spade care îmi vorbește de curiozități, de dorința de a explora. E posibil să apară, cum bine am văzut, ideea asta de a vă mărturisi, de a spune ceea ce simțiți și în așa fel încât să vă implicați foarte rapid într-o relație. Uneori poate fără a analiza foarte bine situația pe care o are persoana respectivă. Dar sunteți foarte dornici, probabil și de la această energie așa mai tumultoasă, să experimentați la nivel emoțional, sunteți foarte energici, foarte entuziaști. Poate că sunteți și într-o perioadă în care aveți tendința asta de a evita oarecum angajamentul foarte, foarte serios. Cu toate că totuși confesiunea, mărturisirea îmi vorbește de a-ți exprima cumva foarte clar ce intenții ai. Așa că aș vedea atunci acest paș de spade pur și simplu dorința de a nu mai aștepta, dorința de a trece la treabă, de a avea inițiativă, da? De a te implica foarte rapid în această nouă relație, pentru că totuși mie mi-apar niște valori exacte, reale, cauți ceva stabil, așa că e mai mult, foarte multă curiozitate și în același timp și dorință de a te implica cât mai rapid. Surpriza voastră, dragilor, este o regină de monede care vă și reprezintă. Ei, surpriza pentru voi este legată foarte mult
de acea feminitate practică. De ce? Pentru că veți ști în această săptămână să vă construiți o anumită stabilitate, veți ști cum să vă administrați această situație financiară. Nu este ceva ce nu le puteți rezolva și în același timp să vă creați un anumit confort. Aș vorbi chiar și pe partea asta a muncii, poate că sunteți mult mai organizați, administrați mult mai bine lucrurile, le țineți în ordine și veți reuși cumva să combinați, ca să spunem așa, cariera voastră profesională cât și responsabilitățile familiale. Iar lucrul ăsta chiar vă poate ajuta să profitați totuși de aceste lucruri, să le transformați efectiv, știți cum e, acel diamant neșlefuit, să-l transformați într-un diamant strălucitor. Deci aveți această capabilitate, chiar și pe plan sentimental pentru cei în cuplu, chiar dacă nu o să vă fie ușor să coordonați, să gestionați această energie schimbătoare, totuși veți arăta loialitate, grijă față de partener și veți arăta acea susținere emoțională, cât și, de ce nu, materială. Da? Chiar și pentru cei singurei, aș spune că sunteți într-o perioadă în care vă simțiți bine în propria voastră viață, aveți o stabilitate personală și viața voastră este, chiar dacă este independentă, este bine organizată din punct de vedere material, așa că de aici și dorința unei relații mature și serioase. E ca și cum ai zice, mi-am construit o bază, acum am nevoie de restul. Haideți să vedem și care este mesajul important pentru voi, dragilor din Taur, pentru perioada 27 aprilie-3 mai. Care este mesajul important pentru dragii mei din Taur? Mesajul interesant, nu vrea să-mi iasă nimic. Încercăm mesajul pentru dragii mei din Taur, perioada 27 aprilie-3 mai. Ia să vedem. O perioadă de durere, aș spune. Pentru a trece de o anumită durere, te poți găsește vindecarea într-o conectare profundă cu tine însuți. Interesant, de ce? Pentru că este într-adevăr o perioadă destul de provocatoare și mai ales la nivel mental, pentru că avem foarte multe spade, mai ales la nivel mental, așa că știți cum e, răul se taie de la rădăcină, iar soluția de multe ori stă chiar în noi înșine sau stă la îndemâna noastră. Așa că, mergând pe proverbul bătrânesc, cui pe cui se scoate, de multe ori ceea ce vi se întâmplă în această săptămână vă poate scoate de la o durere pe care voi ați avut-o până în acest moment. E ca și cum mai zice, sunt lucruri mult mai importante de făcut decât efectiv să-ți ocupi mintea cu ceva ce s-a pierdut, indiferent ce s-a pierdut în viața voastră, poate definitiv. Și atunci viața spune, trebuie să o scot din această stare și pur și simplu tot ceea ce vi se întâmplă în această săptămână este de fapt o modalitate, e adevărat, tumultoasă,
provocatoare ca voi să vă reveniți și să regăsiți puterea din voi, să mergeți mai departe, să vă conectați cu voi și să redeveniți această regină de monedă, care este renumită pentru practicitatea ei și pentru faptul că știe să construiască, știe să aibă grijă de cei din jurul său. Mai este și supranumită mama tuturor răniților, da? Pentru că este acolo atunci când ceilalți au nevoie, dar în același timp de multe ori poate vă uitați pe voi înșivă, așa că puterea stă tot în voi. Și dacă e nevoie de această energie atât de că nu vreau să inventez cuvinte, pentru că îmi vin în spaniolă, o energie care practic urcă și coboară, e ca un carusel, nu face altceva decât să vă distragă atenția de la ceva care v-a măcinat în ultima vreme, în așa fel încât să vă ocupați de lucrurile reale și să nu vă mai îngropați în durere internă. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Eu, desigur, vă mulțumesc pentru prezența voastră și trebuie, desigur, să le și spun un la mulți ani celor care își vor celebra zilele de naștere în această perioadă, să fiți sănătoși și fie ca tot ce e mai bun la voi să ajungă. Până data viitoare, când cu siguranță ne vom reîntâlni, încă o dată mulțumesc că mi-ați fost alături și, desigur, nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt și să lăsați ca pacea, iubirea, lumina și liniștea să vă însoțească la fiecare pas.